Astăzi celebrăm Ziua Femeii și o am alături pe prietena și invitata mea dragă, Șerezada Okotaka Ebale, o artistă și cântăreață completă. A jucat în diferite filme cunoscute și de voi, precum Django, Wednesday, și a colaborat cu diversi artiști locali. Te voy a dejarte cala boca, no me provocas, cala boca, no me provocas. Îmi pare bine să te am, Șere. Eu mulțumesc pentru invitație. Vreau doar să precizez serialul Django pentru că există și filmul și mi-aș fi dorit să fi fost în filmul Django. Serialul s-a filmat la noi, filmul în America. Gata. Așa că dacă nu l-ați urmărit, vă rog frumos chiar să-l urmăriți pentru că este foarte drăguț. Șere, cum este să fii femeie afro în România? Și care sunt provocările și bucuriile pe care le trăiești? Ca provocare, aș spune că dacă ești o personalitate mai închisă sau un pic mai introvertită, s-ar putea să te deranjeze poate cu întrebările pe care vrând nevrând le ai de la oameni. Adică eu cel puțin nu cred că am luat vreodată Uber-ul fără să fiu întrebată de unde sunt. În orice limbă. Deseori în engleză, adică e plăcut să vezi că oamenii îți pun întrebări, dar cred că sunt zile, eu cel puțin, pentru că sunt născută în România, când mi-aș fi dorit să fiu interpretată drept româncă. Și automat să nu existe această barieră în care tu simți nevoia să te justifici de fiecare dată și să răspunzi oamenilor, nu? Că așa zi să te explic de unde sunt. În fiecare zi. Și omul respectiv nu are cum să-și dea seama că tu ai răspuns la această întrebare și acum 100 de ani. Adică în fiecare zi, bine, n-am 100 de ani, dar răspuns de ceva timp la întrebarea asta. Dar la câte răspunsuri ai dat, s-ar putea spune că au fost peste... Deja știu ce să răspund, deci deja când întreb... Și deja știu îi spun Africa Centrală. Și dacă vrea să întrebe ce țară din Africa Centrală, deci asta ar fi o situație. Dacă ești o personalitate un pic mai, cum se zice, extrovertit, cred că nu folosesc cuvântul corect. Extrovertă. Da? Ok. S-ar putea să-ți placă pentru că vrând nevrând primești multă atenție din partea celor din jur și atunci sunt șanse să-ți placă de fapt România. Deci este o bucurie, dar eu sunt de părere că depinde de personalitatea persoanei, de fapt. Bucuriile pe care le trăiesc sunt într-adevăr oportunități care vin către mine și am să numesc situațiile, filmele, serialele, că nu filme. Le-am prins aceste oportunități pentru că americanii au venit aici cu un proiect în care au venit cu actorii principali și rolurile mai mici aveau nevoie de oameni de culoare. Adică faptul că, într-un fel, și bineînțeles că ești persoană de culoare, a adus și acest plus aveau în carieră aveau nevoie de trăsăturile, pentru că noi filmam Django în perioada sclaviei și așa mai departe și cu siguranță o blondă cu ochii albaștri nu putea să joace rolul. Și atunci automat asta reprezintă într-o oarecare măsură o bucurie să fii mereu în atenția agențiilor de casting. Dacă se caută un om exotic, automat ești sunată și așa mai departe. Dar, repet, dacă îți dorești asta. Ok, da. Că poate nu-ți dorești. Ce înseamnă pentru tine să-ți îmbrățișezi identitatea? Nu știu, a fost un proces dificil sau natural? Cum l-ai integrat în... Și aici aș spune și. Adică pentru mine, adică să mă îmbrățișez identitatea. Una din trăsăturile cu care am luptat a fost părul. Te înțeleg perfect. Ideea este că nu am avut toate produsele de care părul meu are nevoie. Acum, noroc,
este că sunt din ce în ce mai mulți oameni de culoare în România și mai ales în capitală, în București, unde stau. Automat, astăzi este mult mai ușor să fac rost de produsele pentru părul meu, dar înainte era foarte greu și asta însemna că mereu trebuia să mă gândesc cu ceva timp înainte ce vreau să-mi fac la păr ca în ziua cutare să arate într-un fel anume. Deci a fost o luptă și cred că de multe ori am pierdut-o, mi-asum, pentru că l-am întins. Acum câțiva ani, cred că acum 3 ani, am intrat în mișcarea asta NAPI care, așa zic în câteva cuvinte că nu mi-am luat telefonul, am venit la liber aici să vă răspund, deci nu folosesc chat. Deci chiar e la liber, nu m-am uitat. Dar NAPI, mișcarea respectivă, datează din perioada în care negresele din Africa de Sud își îmbrățișau identitatea într-un mod foarte vizibil, cum că își păstrau părul afro să fie în toată splendoarea lui Michael Jackson, toată familia Jackson, da? Pentru că ele, când au fost sclave, nu au avut voie. Trebuiau să-și îl prindă, trebuiau să-și pună fulare și când a apărut această revoltă cum că asta sunt, this is who I am, eu când am citit asta, am zis gata. Eu nu mai vreau să-mi întind părul. Gata? Vreau și eu să fac ca aceste femei care și-au îmbrățișat identitatea. Ți-au dat o putere cumva, adică te-ai identificat cu dorința lor de a... Și ele trăiau niște vremuri mult mai grele. Adică nu era vorba de a găsi niște produse. Era vorba de a se afirma. Corect. Și de a-și asuma identitatea la modul eu de ce să-mi schimb părul pentru că ție nu-ți place. Corect. Să-l vezi în felul acesta. Astăzi sunt liberă, nu? Sunt o femeie liberă și îmi port părul exact cum vreau eu. Și din momentul ăla am zis ok, o să-mi fie foarte greu pentru că va trebui să-mi comand produsele, nu m-am obișnuit, nu am crescut cu... Norocul meu este că mama mea din mică îmi făcea codițe. Se numesc coiffure protectrice, nu știu cum să zic în român, adică o coafură care îți protejează scalpul, probabil, și părul, să-ți dea să ți le aranjeze, să-ți dea o anumită... Protectrice este mai mult ca părul să nu se rupă, știi? Pentru că să nu se deterioreze. Da, să nu se deterioreze. De-aia îți faci codițele alea pe cap și așa. Pentru părul nostru este foarte bun. O foarte bună tactică de a-l păstra. Și atunci am zis ok, și eu o să-mi fac mai des codițe și o să-l păstrez exact cum e el, cum e în toată splendoarea lui. Și am reușit. Adică îmi întideam părul o dată pe an. Și referitor la ce ziceai tu, Șere, cu faptul că te-ai simțit așa un pic te-ai simțit vinovată pentru faptul că ți-ai întins părul, trebuie să știi că la mine s-a întâmplat asta târziu și cumva am început să îmbrățișez și partea aceasta a întinsului părului, pentru că până la urmă e o parte din mine cumva. Sigur că am văzut, mi-aș fi dorit să l-am întins pentru că e mai simplu de dar a început să-mi placă și partea aceasta. De asta zic că cumva... Și nu mă mai simt vinovată de faptul că am renunțat la părul... La autenticitatea lui. La autenticitate, când eu practic redau. Adică sunt cine sunt și prin prisma felului meu de a fi decizi ce faci cu el. Da. Da, e foarte bine că nu te simți vinovată. Eu nu mă simțeam vinovată doar din faptul că nu reușeam să-l iubesc cum este. De acolo a plecat și la mine, clar, vinovăția, dar după aia, adică astăzi din nou, adică nu-ți imagina că nu mai întind deloc. Doar am redus pentru că nu mai era sănătos. Pentru el deja nu era sănătos. Își pierduse toată strălucirea, ca să zic așa. Că tu dacă îl întinzi mereu, e exact ca și cum te vopsești de-ți pică părul. Adică deja intrasem într-o extremă. Și așa doar o dată pe an era foarte ok, mă bucuram și de el cum este el natural și reușeam în același timp și să mă bucur când era mai întins, că era mai ușor de gestionat și așa mai departe. Cred că dacă eram în Africa de Sud era mai ușor, când eram în Africa n-am avut aceste probleme cu părul. La mine acasă. Da, corect. Ar fi fost chiar cum și la tine acasă. În Congo n-am avut probleme cu părul. Când am stat în România a fost mai greuț. Și ca să zic părțile pe care le îmbrățișez legat de identitatea mea, eu gătesc mereu african. Îmi place să invit prietenele mele, inclusiv știu că și tu ai gustat mâncarea mea africană. Așa, muzica
Deci acolo iar sunt la domiciliu, ca să zic așa, mereu trebuie să nu să obosesc lumea, dar să spun, deci piesa asta care îți place are o influență tribală de la mine, de acasă și așa mai departe. Adică întotdeauna am avut și la îmbrăcăminte. Adică am momente în care simt nevoia să fiu foarte colorată, foarte exotică. Abia aștept să vină căldura ca să pun toate culorile pe mine. Când eu normal tot anul pot să mă îmbrac cu alb și negru și crem. Adică dacă îmi vine căldura, parcă mă simt în Africa. În Africa e cald tot anul, nu avem momente iarnă și așa mai departe, toamnă și așa. Și de asta spun că sunt momente când mi-o îmbrățișez și sunt foarte fericită că pot să fac acest switch. Îmi place că pot să mă bucur de originile mele. Miroir, dis-moi qui est le plus beau, quitte à devenir mégalo, viens donc chatouiller mon ego. Allez, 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 laisse-moi entrer dans ta matrice, goûter à tes délices, personne ne peut m'en dissuader. Allez, allez, allez. Ce sfat ei da unei tinere, sau cel puțin generațiilor următoare de tinere, de fete, care cresc în România? Pentru că știi cum că și noi am fost mici, am crescut și ne-am zbătut cu anumite... Da. E un subiect foarte interesant și îți mulțumesc că îl abordezi astăzi și ridici această întrebare la suprafață, pentru că România, pentru mine, nu este o țară, de exemplu, rasistă. Este o țară unde oamenii sunt curioși. Doar că curiozitatea nu înseamnă neapărat că interes. Și mă explic. Oamenii sunt curioși să afle mai multe despre tine. Ești diferită de ceea ce cunosc ei, ești diferită de oamenii pe care ei au cunoscut când au crescut, da? Deci corect. Ei au o familiaritate și tu, vrând nevrând, ieși din ea. Cu siguranță sunt oameni care reacționează plăcut la acest lucru și sunt oameni care reacționează mai puțin plăcut. Bun. Ce vreau eu să subliniez aici este că curiozitatea respectivă poate să se oprească la un nivel foarte superficial. Da, adică eu te întreb de unde vii, ce frumos, și acolo ce mâncați acolo? Noi aici avem sarmale, de exemplu, de sărbători, voi ce mâncați? Și acolo, de exemplu, și ce îți place mai mult acolo sau aici? Adică, cu siguranță, tu primești multă atenție și poate să te facă să crezi că oamenii respectivi ar putea să-ți devină ori prieteni sau să te integreze în rutina lor sau, mă rog, să-ți creeze un mediu... Exact. Un grup. Pentru că după ce trecem de, ca piramida lui Maslow, după ce trecem de nevoile primare, da? De un supraviețuire, dorm, mănânc, cam așa, ajungem la nevoile de apartenență de grup. Cred că știi la ce mă refer. Cu toți avem nevoie. Da. Ei, eu am întâlnit prieteni care se simt singuri. Africani, 100%, care vin la studii, alții vin din alte motive, cu jobul, și nu se regăsesc foarte ușor în România, nu pentru că România au o problemă, pur și simplu pentru că această curiozitate nu depășește neapărat, nu ajunge să fie o curiozitate la modul de hai să ieși cu noi în oraș. Ok. Și e fix de ce ziceai și înainte, de o curiozitate unde deja granițele se închid, e o curiozitate superficială. Dar nu este o problemă, pentru că până la urmă oamenii au voie să fie interesați sau să nu fie Corect, și poate să fie doar o curiozitate pur și simplu, fără... Un om, asta mi se par oameni inteligenți, pentru că un om inteligent, prin definiție, automat este și curios de anumite lucruri, mai ales pe care nu le cunoaște. Adică tu afli informații noi când întâlnești o persoană din altă țară, din altă rasă, din altă cultură. Dar asta nu înseamnă că eu de mâine o să te integrez în programul meu. Înțelegi? Și eu cred că sunt oameni care vin aici și cred la un moment dat că se vor simți integrați și nu cred că toți ajung acolo. Și am să explic de ce. Pentru că există barieră, în primul rând, de limbă. Eu, dacă știu că eu vorbesc în engleză cu tine,
Poate o să te sun, nu știu, când o să am o oportunitate unde te încadrezi, eu filmez, zicem că vorbim de industrie, dar eu nu o să te sun neapărat pe tine să-ți spun că nu știu ce mi s-a întâmplat și Da. intrăm într-o intimitate aici și atunci automat tu te simți cumva singur într-o țară ca în România, vrând nevrând, nu pentru că oamenii au o problemă cu tine. Și asta am întâlnit, să știi, că în mai multe situații. Eu nu m-am regăsit în ea pentru că sunt româncă, sunt născută în România. Și direct Am bariera cultură. lingvistică Nu există, eu nu am exista. barieră de limbă. Și atunci oamenii au putut să se Regăsească. să te înțeleagă și să înțeleagă mai bine. Exact, deja asta vizuală nu mai reprezintă o barieră pentru ei. Este doar vizual. Dar eu când deschid gura și vorbesc cu tine, tu te simți ca și cum vorbești cu un român. Ai văzut că e și reacția aceea, vorbești Dar românește, ce bine vorbești bine. românește! De gata, s-a terminat în momentul ăla. Ei, eu am remarcat în situațiile în care persoana respectivă nu este din România, întrebările și sunt strict la nivel de sunt curios de unde vii, cum este unde ești și așa mai departe. Dar se oprește acolo. Da? Și nu este de blamat. Adică noi, oamenii de fel, ne apropiem de locurile familiare, dacă pot să folosesc. Adică, da, ce este cumva familiar și ce Exact. ne face pe noi să facem switch-ul acela dintre, probabil, să devenim din introverți, probabil, un Și pic nu toată mai lumea este deschis. deschis. Da, Dar nu asta toată lumea clar. este deschis. S-ar putea și nici ei. Că până la urmă, exact de ce ziceai tu, că ok, românilor, clar, curiozitatea e... Sunt curioși, da. Sunt curioși, dar întrebarea e bun și atunci cei din partea cealaltă, da, străinii, ce ar trebui să facă și cum ar trebui să îmbrățișeze sau să... Ca să se integreze. Eu cred Tocmai că ca să nu se mai simtă... să retrași. Da. Sau dați la o parte. Sau da. Te simți, vrând nevrând. Și eu îți pot da mai multe exemple la modul... Deci am avut o cunoștință care tocmai nu se regăsea și nu pot să spun că nu depunea neapărat eforturi, dar într-adevăr era și bariera asta, limba. Pentru că eu dacă trebuie să vorbesc cu tine zilnic în engleză, trebuie să-mi doresc asta. Eu pot să vorbesc engleză foarte bine și să nu-mi doresc să vorbesc engleză în weekend. Pentru că eu dacă te invit pe tine în weekend să bem un pahar sau să ne jucăm, uite, jocuri de societate, eu vreau să vorbesc în română. Da. Corect. Știi ce zic? Nu e nici vina lor, adică e undeva la mijloc. Știi? Și legat, ca să mă întorc la femeile și ce sfat aș da, este că trebuie totuși să te simți bine în pielea ta din punctul meu de vedere, în primul și în primul rând, oriunde te regăsești, pe lângă faptul că poți să ai o diferență față de ceilalți, nici nu contează rasa, culoarea și așa mai departe, tu ești om. Ești un om. Și noi fiecare om avem o nevoie. Bun. Eu ce am nevoie? Eu vreau să mă integrez. Bun. Ce fac? Știi? Adică tu trebuie să ai niște lucruri foarte bine setate. Eu îmi doresc să mă integrez. Bun. Oamenii ăștia ce am remarcat? Am remarcat că am o barieră de limbă și de fiecare dată când începem să vorbim, cumva ei când vorbesc în limba lor sunt mult mai apropiați unii de ceilalți. Păi atunci eu trebuie să învăț limba. Și să știi că toate prietenele mele care au învățat limba s-au adaptat mult mai repede și au făcut prieteni mult mai repede pentru că n-a mai existat deja bariera asta cu limba. Adică, deci ăsta ar fi un prim pas, știi? Și pe lângă acest sfat ar mai fi că spui legat de femeile tinere din afro, culoarea ta de piele n-ar trebui să fie niciun avantaj, niciun inconvenient. Este frumos să folosești un avantaj, dar să nu te pierzi. Să nu te pierzi. Adică... Ai punctat foarte bine. Da, și știi, prima oară când am citit asta, era un ministru, dar o femeie, care era din Senegal, în Franța, și a spus exact așa: ma couleur de peau ne doit être ni un avantage, ni un inconvénient. Culoarea mea de piele nu ar trebui să fie nici un avantaj și nici la nivelul la care ea era și deciziile pe care trebuia să le iei pentru țara în care, trebuia să le ia, nu trebuia să fie în funcție de
și ce culoare de piele are ea. Ea este născută acolo, într-adevăr, comunitatea africană și de culoare este foarte mare, dar eu sunt aici ca să-mi fac treaba, în primul și în primul rând. Și eu cred că, în primul rând, asta ar trebui, să ne amintim că suntem oameni și în orice fel de comunitate, mediu, trebuie să avem un respect de sine, indiferent de ce rasă avem, din ce țară venim și așa mai departe. Și de acolo, bineînțeles, în funcție de nevoi, da, este foarte frumos dacă tu ai ceva unic al tău să-l folosești. Eu nu spun, dar să nu te pierzi. Știi? Să nu te pierzi, pentru că tu ești mai mult decât carcasa exterioară. Exact. Exact. Și cred că noi ne limităm foarte mult câteodată cred că la asta, pentru că este primul lucru care se vede, vrând nevrând. Da. Dar tu poți să fii bună și la multe alte lucruri și s-ar putea să te oprești acolo doar pentru că ceilalți asta văd. Știi? E foarte... Da, să te cunoști, să te descoperi tu pe tine. Să te descoperi pe tine indiferent de cum te văd ceilalți, știi? Și cred că e un lucru foarte important, pentru că în România, în momentul în care ești un pic diferită, nici măcar nu vorbesc doar de noi două de culoare și cred că femeile asiatice, automat intri în, cum să zici, în acea lupă și acolo te oprești. Tu poți să fii un om spectaculos, uite, tu ai făcut modeling, dar ai lucrat cu tine să te descoperi, să vezi că ai poate mai mult de oferit decât doar asta. Nu zic, tu poate să-ți placă asta și asta să-ți fie menirea, adică nu zic, dar poate în tine ascunzi mult mai multe lucruri. Și ăsta ar fi sfatul meu, știi, pentru fetele tinere. Cum îți influențează moștenirea culturală alegerile în beauty și fashion, de exemplu? Nice. Asta pentru că știm că iar precum problema cu părul, cel puțin din experiența mea, am avut mari probleme cu make-up, cu produsele de make-up, cu fondul de ten, baza în sine. Și aș vrea să știu cum a fost la tine. Am avut și eu niște experiențe, de exemplu, la balul bobocilor în facultate, cred că în anul întâi se face Miss. Da, anul întâi. Deci fata aia, zici că eram, cum se numesc, în astea la asiatici, de te face alb. Știi cum m-am machiat? N-avea săraca fond de ten. Și m-am machiat cu ceva, eram albă la față, gheisha era. Deci efectiv, săraca n-a avut. Eu în perioada respectivă încă nu mă machiam cu fond de ten lichid și cred că mai aveam un rest de pudră, deci nu prea mă machiam. Și când m-am dus eu în cap, m-am dus cu ce am avut la mine, dar era foarte puțin pentru ce voia ea să facă. Ok, ceva mai artistic. Okay. Păi da, dar tu ca să faci ceva artistic trebuie să ai produsele pentru nuanța mea de ten. Și țin minte că eram, mamă, deci dacă mă machiez cu asta, sigur câștig Miss-ul. Cu spatele câștig. Sunt de toate, dar nu Miss. Doamne, dar încercam să nu râd în fața ei, că ea săracă o vedeam că este foarte impactată de faptul că nu a putut să facă mai mult de atât. Eu am încercat să mă simt frumoasă, eu sunt o persoană destul de pozitivă așa de felul meu, am încercat să mă simt frumoasă și cu făina aia pe fața mea. N-a fost așa o mare problemă, dar după aia când am fost în multe locuri unde am fost machiată cu nuanța mea, m-am gândit, Doamne, nu pot să cred că eram în Timișoara, nu eram în București. Și ce crezi, că după câțiva ani, cred că 3 ani de zile, am avut un shooting din nou cu ea. Nu i-am spus nimic. Ea singură s-a exprimat și îmi zice: ești fata aia pe care am machiat-o, țin minte, la Miss și vai de mine, n-aveam produsele, mi era așa de rușine. Și în gândul meu, de aia nici n-am dus, pentru că am simțit. Ei, am avut lupta asta de câteva ore, adică m-am luptat un pic, dar în București deja când am ajuns, nu exista să mă duc la shooting sau la o filmare fără să am fondul de ten la mine. Nu există. Adică albă la față am avut deja o dată experiența.
Nu mai vreau. Asta nu se va mai întâmpla și asta a fost una din... Dar cum îmi influențează alegerile, îmi spuneai? Uite, acum am niște dreaduri, nu știu ca să văd foarte bine, le arăt aici frumușel la cameră. Superbe. Da. Superbe. Și am tot urmărit niște afroamericance care ele sunt un pic mai avansate legat de Pentru că și industria și altă lume și altă... Și Și produsele, ne inspirăm, cred că toate. vrând nevrând, Mhm. mi-au plăcut foarte mult și mă gândeam eu, nu-mi plăceau alea micuțe. Nu neapărat dreaduri, dar codițe, să încerc tot felul de coafuri foarte reprezentative Da. și autentice nouă și îmi place și mie. Când eram micuță, cred că eu eram foarte contra, cel mai probabil pentru că în perioada aia eram în România și nu prea vedeam, în perioada în care am fost în Africa, la fel îmi făceam foarte mult ca dovadă că pe noi ne impactează de fapt mediul înconjurător și cumva trebuie să-ți creezi tu în interiorul tău o direcție, că altfel mereu vei fi impactat. Și asta mă bucură pentru că de un timp, nu zic că am renunțat, că îmi place să am și extensii și părul drept și mă bucur de faptul că pot să le fac switch-ul ăsta, dar deja și mi-am și propus să stau mai mult cu părul meu afro și când nu sunt cu părul afro să am codițe și coafuri reprezentative. Și cum reacționează prietenii, oamenii din jurul tău, necunoscuți, când te întâlnesc pe stradă? Cum se uită când nu mai ai Surprinzător, părul? le place foarte mult. A fost o oglindă situația asta pentru mine, adică să-mi dau seama că nu e normal ca eu să fiu surprinsă că le place mai mult. Nu e normal să le placă ceea ce este înăuntru tău și... exact. Că așa am fost eu gândită, ca să zic așa sunt eu de fapt. Și e foarte straniu că eu am fost surprinsă, pentru că de fiecare dată eu când mă pregăteam să ies în oraș cu fetele și dacă trebuia să mă aranjez ca să fiu și eu drăguță, pentru mine drăguță însemna extensii, ceea ce este greșit un pic, dacă mă înțelegi. Adică de ce să nu fiu drăguță cu părul meu? Știi? Da. Și de asta la mine era ceva de genul, deci toți anii ăștia, totul era în capul meu, că eu sunt foarte ok și cum sunt eu și cum am fost eu gândită. Și cred că este un lucru foarte, foarte important pentru că, într-adevăr, ne direcționăm către foarte multă superficialitate. Noroc, bineînțeles că dacă îți faci câteva schimbări și ție îți place, bravo ție, și dacă te face să te simți bine, că despre asta e vorba la finalul zilei, dar eu vreau să încurajăm și ne și întoarcem către naturalețe, să te simți bine cu tine, așa cum ești. E superb, ești superbă cum ești, nu ești tu. Știi? Și când tu ești ok cu acest adevăr în tine, vrând nevrând, îl proiectezi către ceilalți. De-aia și ei văd frumosul ăla, de fapt. Știi ce zic? Așa că viitoarele generații de fete afro să aibă cât mai multă încredere să-și asume această autenticitate. Că e superb să fii cine ești tu, este superb. Și uite că n-aș fi vrut să dau exemple sau neapărat să subliniez că nu știu poate prea multe despre persoanele respective. Dar dau un exemplu cu Tyla, da? Water. Ea mereu este cu codițe, mereu e afro, mereu este extrem de reprezentativă și afro acum care este ascultat de lumea întreagă, efectiv, americanii scot piese afro, toată lumea este interesată de cultură și așa mai departe. E foarte interesant că ei și-ar dori să aibă părul nostru. Deci, acum câteva zile am filmat, am dansat, am avut ocazia să dansez în următorul, în piesa lui Connector. Nu vreau să dau spoiler aici, așa, dar totuși piesa se numește Congo și eu sunt din Congo, așa. Și eram, nu, asta a fost ceva scris, e destin. E pentru tine. Da, și el era foarte, ne spunea că lui a plăcut dintotdeauna și părul și a cerut să-i se facă codițe și așa. Și bineînțeles că noi care avem toate aceste lucruri superbe și toate aceste posibilități și aceste coafuri reprezentative, nu le dăm valoarea care aceste coafuri merită, știi? Adică cultura noastră
are valoarea ei. Și mie mi se pare că foarte, foarte multe femei tinere afro o valorizează, dar nu în adevărat la nivelul la care ar trebui. Ca dovadă, dar eu pot să înțeleg că și eu am fost acolo, adică nu e o judecată, am fost acolo. Și fata care dansa cu mine în clip, ea este la fel obișnuită cu păr drept și eu o înțeleg, că și eu eram la fel, eu mă simțeam frumoasă cu păr drept și ea în acest clip trebuia să vină cu părul afro. Îți dai seama că ea a venit, dar ea nu prea stă cu el așa. Și eu o înțeleg. Deci eu efectiv când spunea și țin minte că și eu când îmi făceam afro și toată lumea era nebunită și eu nu puteam să înțeleg de ce lor le place, știi? E foarte interesantă felul în care noi suntem percepuți și felul în care noi ne percepem, știi? E foarte interesant, dar nu cred că asta are o legătură cu culoarea noastră. Cred că mereu când cele care au părul drept vor părul curly și cred și viceversa, adică asta așa e, dar eu zic că se poate să-ți placă de tine în felul în care ai fost creat, se poate. Dacă îți dorești, o să vezi exact frumusețea aia, o să-ți ia timp. Mie mi-a luat ceva și mie, așa, dar se poate. Ce element din cultura afro ți-ai dori să fie mai cunoscut și apreciat în România? Mâncarea. Și cum am răspuns ca un bebe. Mâncarea. Serios, mâncarea. Deja muzica, cred că și acum câțiva ani înainte să iasă afro, am ascultat niște piese, chiar maică-mea congoleze sau africane, în Mamaia Vara, adică din punctul ăsta de vedere, muzica mi se pare că a călătorit mult, știi, deja, dar mâncarea noastră încă nu suficient, știi? Și de ce crezi că mâncarea încă n-a ajuns așa să fie mai cunoscută? Părerea mea este pentru că noi ne direcționăm către o mâncare ușoară, light, cât mai sănătoasă și automat este cea mediteraneană. Mâncarea noastră e grasă, adică cel puțin cea din Africa Centrală e destul de grasă, adică sosurile noastre, adică sosul de arahide cu pui, nu e foarte, foarte bun. Dar untul de arahide e gras, adică e o mâncare așa. Și cel puțin ăsta este punctul meu de vedere. Felul în care este gătită, foarte puține lucruri mai... pentru că nu este fresh, nu este ca la asiatici. Înțelegi? Poate că nu e ca la asiatici. La modul de fresh, să recuperezi ce e de recuperat din legumele respective pentru corp. Știi la ce mă refer? Din punctul ăsta de vedere, la noi e foarte gustoasă. E foarte gustoasă, dar stau să mă gândesc când faci saka-saka, care este o mâncare foarte cunoscută și foarte... Saka-saka sunt niște frunze, e o plantă, săraca din ea se mănâncă totul, de la rădăcină la tulpină, la frunze, nu rămâne nimic din ea. Din rădăcină se face manioc, puteți să verificați pe YouTube, din tulpină la fel știu că se face o mâncărică tot așa verzuie un pic așa, deci se mănâncă și tulpina și din frunze se face saka-saka. Se fierbe stă foarte mult pe foc, foarte multe ore. Deci automat nu mai ai ce să iei din frunza aia decât a stat la fier, decât s-a gătit și așa. Și de asta zic că în anumite țări cred că ăsta este motivul pentru care poate ea nu călătorește atât de mult, dar și din cauza comunității, că nu e foarte mare comunitatea africană în România. Și ca ei să fie curioși, trebuie să se apropie un pic de ceea ce cunosc. Revenim la ce am spus mai înainte. Ce este familiar? Eu, din tot ce am eu ca rețete de la mine de acasă din Congo, știu 2-3 rețete la care eu oricui i-aș găti acele rețete poate să le mănânce, pentru că eu mănânc și mâncare de aici. Și mi este ușor să știu din mâncarea mea ce se poate consuma aici. Dar sunt și lucruri care știu că, amin, nu s-ar gusta. Știi ce zic? Mulțumim, da, arată super bine. Da, nu. Și de asta zic că
E foarte greu. De exemplu, am vorbit despre asta cu un om care tot așa știe mai multe pe partea asta de gastronomie și mi-a zis că este șocul ăsta a papilelor gustative. Nu? Un om care îl are foarte palatul larg, normal, poate să guste din orice țară, India, Mexic, Congo, dar palatul tău este în funcție și de ce ai mâncat, se construiește la vârstele mici. Și dacă tu ai mâncat, ai un palat restrâns, ai mâncat, nu știu, vinete, ai mâncat asta e restrâns, poți să nu fii foarte deschis către ceva care este total opus de ce cunoști tu. Deci, de asta zic că cu mâncarea aș fi, dar deja, de exemplu, în Franța există, francezii deja au mâncat atâta mâncare de la noi, că există restaurante, știi, Michelin deja și gastronomice. La noi, de exemplu, cred că chestia asta ar funcționa doar și doar dacă persoana respectivă care ar deschide restaurantul ar înțelege din ce avem, și să facă un meniu, poate 2 lucruri care ei nu le-ar putea, doar ca să descopere. Da? Okay. Doar ca să oamenii să cunoască și să-ți vină comunitatea efectiv să mănânce, știi? Uite, bananele prăjite, care deja sunt cunoscute pentru că sunt și în America de Sud. Da. Platanos. Exact. Asta deja oamenii deja cunosc. Știau, le văd, se vând la Carrefour, se vând la Kaufland. Nu sunt doar în Africa. Și atunci, deci tu știi, dar nu sunt foarte multe lucruri care, din punctul meu de vedere, poți să le testezi. Deci asta, din cultura mea sau din locul în care eu provin, mi-ar place. Și că am avut și noi un restaurant african, dar din păcate n-am ținut foarte mult. Probabil. Pentru că nu vin foarte mulți români. Asta zic că tu când ești într-o țară străină, ok, e foarte bine că cei din comunitatea ta vin și consumă. Dar tu, ca să poți să faci față cu afacerea, trebuie să vină și oamenii din locul în care tu te regăsești. Știi ce vreau să zic? Da. Și revenim și la fondul de ten. Că noi două, asta ziceam mai înainte, știi că îmi spuneai. Că fondul de ten, faptul că de fiecare dată când aveam un shooting, și asta mi s-a întâmplat și mie de vreo 2-3 ori și mi s-a părut așa embarrassing, adică mi se părea că sunt dată un pic la o parte, dar nu din faptul că și-au dorit, dar din prisma faptului că nu existau și această cantitate mică de fond de ten și pentru mine, care reprezentam o minoritate. Și conta. Știu, pentru tine în momentul ăla a contat și cam și pentru mine la concursul de Miss. Și de fiecare dată trebuia să vin cu fondul meu de ten ca să mă asigur că iese make-up-ul la defilare așa cum trebuie. Ce ar trebui să nu se mai întâmple sau... Bine, sigur că de atunci lucrurile au evoluat. Am că... remarcat că și în magazine, când mă duc, sunt foarte multe branduri care deja vând. Cel mai probabil pentru că există norme la nivel internațional sau european. Deci lucrurile evoluează în bine. Asta este, noi am fost, cum se numește, de test. Da, sigur, dar uite, pe nișă, concret pentru viitorii și noi make-up artiști care vor să intre în această breazlă, da? Cu siguranță pentru viitor e normal dacă tu lucrezi și ai un om de culoare la shooting, pentru că, nu știu, trebuie ceva la nivel internațional exotic, nici nu contează motivele pentru care lucrezi cu un om care are un ten mult mai închis, să te asiguri că ai produsele la tine. Asta înseamnă să fii profesionist. Acum, în perioada aia, poate femeia chiar a căutat și nici n-a găsit. Sigur, nu zic că pe viitor și mai ales că au evoluat și au apărut foarte multe produse și foarte multe branduri, exact așa cum ai zis, și acum cumva există o plajă cât mai Dar mare. ce? Vrei să vorbim și de lumini sau ne oprim doar la fond de ten? Știi că pentru noi lumina mereu era așa o lumina vine odată cu fondul de ten. Scuzați-mă pe mine. Odată ce adaugi fondul de ten, clar și lumina își schimbă, probabil. Dar zic că adevărat și asta, fondul de tenul care era un must-have.
știi? Da, era un must have. Și de ce punctez pentru cei la început de drum? Pentru că tot văd și cunosc persoane cu care eu am lucrat, make-up artiști, care la rândul lor trăinuiesc viitori make-up artiști. Dar să zicem că, dacă ei sunt de-abia este pe băncile facultății și poate că își permit să cumpere un fond de ten, pentru că de culoare, sunt, pentru că nici nu o să ai foarte multe shooting-uri cu și neapărat. Se gândesc. Da, și atunci e ca un produs care nu o să-l folosești foarte mult, dar l-ai acolo, știi? Da, înțeleg la ce te referi. Da, asta deja intră și în partea asta să fii cât mai profesionist, dar și pe cât îți permiți, care ți este bugetul la început. Că tu poți să fii un om care, da, uite, vreau să fac asta și o să am tot ce-mi trebuie și să-ți și permiți acest lucru, sau poți să nu te încadrezi și aici nu e chiar de preferință. Știi ce zic? Da. Cum îți exprimi cultura în viața de zi cu zi? Prin modă, artă, uite, chiar muzică. Am vorbit despre modă, am vorbit despre artă, muzica pe care tu o faci, pe care de-a lungul anilor ai încercat să descoperi cumva stilul muzical. Mai ales că ai colaborat cu mai multe. De zi cu zi. Cum a fost pentru tine? Pentru mine a fost o experiență în care, în primul rând, m-am descoperit pe mine, pentru că nici măcar nu știam că pot să produc eu. Eu am ascultat muzica respectivă de mică fiind și mi-am dat seama că la domiciliu de multe ori mă simțeam pe partea tribală și nu neapărat afro și mi-am dat seama că sunt diferite. Și am să-ți explic de ce. Pentru că afro este foarte larg. Foarte larg. Ai afro house, sunt multe ramuri acum de afro, da? Eu, crescând în Africa, eu am crescut cu muzica respectivă cumva tribală, așa cum ca și atunci când asculti populară. Okay. Da? Să zicem, ascult populară. Și cel mai bun exemplu este să-ți dau piesa Elele, Irina Rimeș. Am auzit de ea. Sunt foarte multe piese cu părți populare sau cu părți foarte autentice românești, dar house. Da? E o ramură. E o ramură. A revenit, s-a transformat în... Bun. Asta s-a întâmplat și cu mine la modul că eu cunoșteam partea asta foarte autentică și extrem de tribală și eu venind în Europa, muzica pe care eu o ascultam erau ramuri, de fapt. Nu era ceea ce neapărat eu am cunoscut și cumva mi-era dor, mi-era sete să o ascult pe cea care mi este total nefiltrată, nemodificată, aveam această nevoie. În momentul în care afro a început să devină foarte cunoscut, din nou s-a întors acea zonă care este mult mai autentică și cumva mi-a permis mie să creez niște producții unde îmi permit să am acele e un strigăt, nici nu e un onomatopeu. Nu este de fapt o expresie, nu e un cuvânt, e un onomatopeu, fix așa se numește, nu? Și de asta zic că cum fac eu chestia asta este că nici nu cred că o fac, pur și simplu se întâmplă. Dacă sunt în studio, ascult un instrumental și zic direct. Deci e ceva foarte intuitiv. Nu e ceva pentru că eu am crescut urletele respective, știi? În momentul în care oamenii dansau sau aveau o bucurie și atunci o fac fără să o gândesc, e extrem de natural. Și țin minte când am lucrat cu, nu știu dacă o să iasă piesa cu Doni, am lucrat la o piesă mai de mult, el a fost în Zanzibar și s-a îndrăgostit de muzica și de cultura de acolo și mi-a arătat o piesă care, bineînțeles că eu când am auzit, deci eu în piesa lui vreau doar să adaug un strigăt ca să poți să înțelegi cât de natural. Poate că efectul acela, strigătul acela, de fapt făcea tot... El după aia îl punea pe repetiții, știi? Dar cu siguranță acum am văzut că cu tehnologia asta avansată, tu ai toate lucrurile astea încorporate în programele respective, știi? Dar uite că acel strigăt nu e al meu, adică... Și
I-am zis, îți trebuie asta la început, știi? Și zic, să trag doar asta. Bine, el după aia m-a pus să trag și noi în final am înregistrat pe piesă și am tras și eu voci pe ea, dar toată colaborarea a început de la acest strigăt. Și legat de ce îmi spuneai de zi cu zi, dacă nu mă duc la studio, ascult mereu piese noi și urmăresc conturile pe Instagram a celor care dansează în această muzică, nu neapărat TikTok, că nu sunt foarte friendly cu aplicația, deși ar trebui, dar pe Instagram urmăresc foarte mulți și automat mereu ascult piese noi care mă țin cumva în prezent. Și îmi dau seama cumva că direcția este că noi am plecat de la afro și am ajuns la Amapiano și acum colaborările sunt foarte mult cu Amapiano și house, Amapiano rap, Amapiano trap, Amapiano. Deci este atât de interesant felul în care călătorește muzica noastră și ramurile care s-au creat. De exemplu, la studio, chiar cu Dezi, când am lucrat pe piesa noastră, ea, ca instrumental, era extrem de tribală, dar partea cea mai mișto este că interpretarea noastră a fiecăruia era extrem de autentică locului în care noi venim. Ele din Angola a interpretat în stilul angolez, eu din Congo, surprinzător, am interpretat în spaniolă, deci fiecare, și fata lui Pigi a interpretat în românești, deci foarte interesant. Acest melting pot, că fix așa se numește, melting pot, creează o direcție nouă și plus că muzica în sine așa a evoluat. Așa a evoluat muzica. Și de aia astăzi să creezi efectiv un stil de muzică este nu greuț, poți să creezi o ramură. De exemplu, Amapiano, dacă citești pe Wikipedia, e jazz amestecat cu asta, amestecat cu asta, amestecat cu asta, pentru că istoria e că au venit, au colonizat Africa de Sud și ce muzică ascultau olandezii, plus muzica de pe loc, plus ce au creat, asta a creat schimbarea. Cere, care este o femeie, nu știu, un model pentru tine, femeie afro, care te inspiră și de ce? Poți să trăiești evenimentele și să simți emoțiile și să fii impactat de ceea ce ți se întâmplă fără să te lași redus de ceea ce ți se întâmplă. Și este o femeie... Ce face ea? Adică, păi da, era un scriitor, da, și de asta. Din ce zonă? De unde? E bună întrebarea. Încă poate Maya Angelou? Da, mamă, dar cum ți-ai dat seama? Da, și eu ador. Adică, deci o ador pe Maya, dar sunt foarte multe citate și vreau deja, m-am și gândit că vreau să cumpăr o carte, pentru că mă regăsesc în foarte multe citate, deci îmi place foarte mult de femeia respectivă. Și felul ei de a scoate vulnerabilitatea, de a arăta esența femeii afro prin toate trăirile. Da, și fără să fie o victimă. Da. Pentru că asta mi-a plăcut. Maya Angelou, dacă citești, forță, multă putere, da. Într-o perioadă mult mai dificilă decât acum. Adică gândește decât și tu și eu povestim de fond de ten. Sincer, adică am discutat despre, dar îți dai seama ce situații trăia ea și ce forță avea ca să aibă gândirea pe care ea o avea în perioada respectivă. Adică zicea că poți să te lași impactat de anumite situații fără să te lași redusă de ele. Adică, ok, cineva te-a făcut să te simți inferior, da? Pentru că în perioada aia poate ea vorbește de când noi eram sclavi. Dar când zice să nu te lași redus, este vorba de forța aia interioară, să știi că cel din fața ta, interlocutorul tău, este problema și nu tu. Trebuie să ai o forță interioară când tot mediul înconjurător are o problemă cu culoarea de piele, rasa ta și așa mai departe. Adică trebuie să fii un pic mai avansat ca să nu te lași impactat. Sau, nu cum a zis ea, redus. De aceea mi-a plăcut. Și cărțile au fost pentru ea un mediu în care ea nu se ascundea. Mediul ei propice. Era mediul în care, nu știu, mediul încrezător, mediul în care îi dădea forță prin cărți. Da, faptul că scria. Adică scria foarte mult și scria. Și spunea. Da, și exprima punctul de vedere, indiferent că în perioada respectivă tu puteai să te gândești că nici nu contează, de fapt, punctul tău de vedere. Și ea era conștientă de atunci că punctul ei de vedere contează.
și că nu Și că n-ar fi trebuit să se lase să se redusă, ci din contră să găsească o modalitate în care ea în continuare se exprimă. Deci pentru mine, nu, deci am și zis, trebuie neapărat să... Am citit foarte multe citate de la ea și așa. Mai îmi place foarte mult de Brenda Fassie. Brenda Fassie este o cântăreață de la noi, care a permis, bineînțeles, de la piesele ei s-au creat alte ramuri și mai departe, tot așa foarte tribal. Deci, uite, pentru cei care astăzi vor să se inspire și creează piese și pentru că tu trebuie să asculți foarte, foarte multă muzică ca să poți să creezi ceva, nu știu, autentic și diferit. Că altfel, dacă asculți, ok, e foarte mișto și muzica comercială, că toți ascultăm. Dar zic așa, dacă ești pe partea asta de creație, trebuie să ieși un pic din zona de confort. Și Brenda Fassie, pe partea asta de afro, a inspirat foarte mulți artiști. Deci Brenda Fassie este din Africa de Sud și cânta în Zulu. Dar automat îți dai seama că și ea a reprezentat o influență pentru stilurile care se ascultă astăzi, pentru că totul vine de undeva, adică sigur, da. Așa. Și e foarte interesant pentru că ea avea acele strigăte de care zic și onomatopee, deci una din ele care îmi plăcea foarte mult se numește Vulinde la piesa. Vulinde la Hema Coco, adică e ceva atât de... îți dă și gospel, îți dă și ceva foarte, nu știu cum să zic, ca și cum te-ai rugat, dar nu te rogi și în momentul ăla nu cântă nimic neapărat despre rugăciune și în spate vine ceva care e foarte, nu house, dar te mișcă, adică nu e de adormit copii, începe așa și ușor, ușor apare o muzică care este un pic mai ritmată la nivelul de energică, adică îți dă energie. Și gândește-te că de acolo practic a evoluat și am ajuns în stilul de muzică pe care noi îl ascultăm astăzi, știi? Deci pentru mine și are foarte multe piese în acea direcție. Da. M-ai întrebat inspirant și am și pe partea asta de muzică, automat. Mi-ai spus despre femei care te inspiră. Spune-mi dacă există artiști bărbați care te inspiră la sau noi, care m-au inspirat de-a lungul copilăriei. Koffi Olomide, deci el a umplut stadionul în Franța. Atâta lume a fost la concertul lui. Stadionul din Paris, stadionul în Franța, zic și eu larg. Franța e mare. Stadionul din Paris a fost umplut la concertul lui de Koffi Olomide, adică la concertul lui, el fiind din Congo, a umplut stadionul, atâta lume a venit la concert. Foarte, foarte talentat și astăzi cântă, adică e încă viu și bineînțeles că oamenii care au cântat cu el, adică unul dintre artiști care era în echipa lui, astăzi este și el un mare artist, Fally Ipupa se numește și tot așa cu rumba, cu gitară, foarte multe instrumente, adică eu cu muzica respectivă am crescut. Nu este atâta bumții cum se zice, este foarte ritmată, știi, e diferită un pic. Dacă ai crescut cu ea poți să o înțelegi, dacă n-ai crescut cu ea cred că poți să o tolerezi, poate la doze mai micuțe, dar astăzi am remarcat oricum că se ascultă orice tip de muzică de genul, dar este un pic mai tribală, adică revenim la faptul că nu este afro-ul actual. Cum putem celebra mai bine diversitatea și contribuțiile femeilor afro? Am fost acum câțiva ani la, cum se numește, ambasadă, la o petrecere pentru ziua, nu era ziua Congoului, era ziua unei țări din Africa, dar au fost invitate toate țările respective. Ce frumos, vecine cumva sau... La clubul diplomatic a existat această celebrare și mi-a plăcut foarte mult pentru că mâncarea era și ea, făcea parte din... cum să zic, din evenimentul respectiv, muzica, au cântat anumite persoane și cred că evenimentele de genul ăsta ar fi foarte, nu dorite, dar oamenii ar fi deschiși dacă și prețul ar fi unul accesibil ca să celebreze diversitatea, da? Adică și în acel festival ai putea să regăsești o zonă unde
avem partea cu artă, da? În altă zonă avem muzica, în altă zonă avem mâncarea, în altă zonă, știi, avem, cum se zice, artiștii, da? Care cântă. Partea cu muzica, să zicem că avem un DJ, dar în altă parte avem și live. Adică diversitatea se poate celebra, buget să existe, că idei sunt. Dacă ambasadele s-ar uni, măcar să avem un festival pe an, unul, așa, în care ne organizăm până la ziua respectivă, adică este o dată pe an, unde avem o zonă cu arta africană, cu picturile, cu statuile, cu partea asta de muzică, cu live-ul, adică se poate, cu hăinuțele, că noi avem haine specifice, da? Avem printre noi prieteni care sunt artiști. Și asta vreau să zic, că dacă adică există posibilitatea să celebrăm această diversitate și faptul că este totuși o oportunitate că suntem aici și putem efectiv să facem asta, dar într-adevăr avem nevoie, cred că, de susținere și o susținere în spate și cred că oamenii ar fi într-adevăr curioși și ar afla mult mai multe la rândul lor despre cultură, dacă există interes. Eu cred că ar exista, știi, dacă lucrurile sunt bine făcute, nu văd de ce, știi? Și asta ar fi o modalitate. Că întâi ar trebui să existe deja un program care să permită contribuția, indiferent dacă ești o femeie sau un bărbat, și din momentul în care va exista deja acea contribuție ca structură, deci repet, ca structură, atunci, da, tu în calitate de femeie știi exact, dar să știi că la majoritatea festivalurilor mici la care eu am fost, femeile au contribuit pe partea de mâncare, mereu femeile găteau, să știi, adică pe partea de mâncare de la noi tot timpul era afro și African food și așa, deci contribuam și ieșeam în față cu asta și pe partea de dans, ieșeam în față, adică n-aș zice că nu, și partea asta de haine și așa, am cunoștințe care fac și vin, deci am avea unde să ieșim. Nu cred că asta e mai mult, repet, structura care trebuie creată. În momentul în care există un plan clar stabilit, de acolo cauți contactele și faci un plan pentru ziua respectivă să fie totul lună, promovare și așa mai departe. Dar lucrurile astea, dacă se doresc, bineînțeles, se pot face. Șere, ce înseamnă pentru tine să fii o femeie puternică? O să încep cu o poveste care pentru mine a dat dovadă de foarte multă putere și așa o să-mi conturez cumva ideea. Eu eram micuță cu fratele meu în Congo și era război. În război este haos, adică nu ai prea multe probleme, singura ta problemă e să rămâi în viață. Brusc, totul este foarte simplu, să rămâi în viață. Noi ajunsesem într-un loc în care deja s-a tras, da? Deci acolo nu mai exista risc că vine cineva să tragă în tine, știi? Plecasem din partea în care se trăgea și am reușit cumva să ajungem într-un loc în care deja oamenii au trecut, da? Dușmanii. Și eram eu, mama și fratele meu și ne-am ascuns într-un loc unde, eram safe. Doar că în moment adică când o țară este într-un război, este o perioadă în care totul este foarte dezechilibrat, oamenii fură, nu e de mâncare, e un haos, da? Și atunci tu rămâi acolo safe o zi, două, dar ce bei, ce mănânci? Înțelegi? Ok, tu nu mori de bombe și nu mori de gloanțe, dar mori de foame. Și cumva nu se mai putea sta acolo, trebuia găsit o soluție. Prima oară când eu am înțeles ce înseamnă o femeie puternică a fost în momentul acela în privirea mamei mele, care ea trebuia să aibă încredere că se duce să găsească o soluție, că oricum cineva trebuia să se ducă să o caute
că doar n-aveam cum să rămânem acolo până să vină cine să ne salveze, că puteau să vină din nou dușmanii, că ok, atunci a fost perioada de safe, dar cât să dureze și perioada aia, suntem în război, știi? Acolo ne-am ascuns cât să fugim dintr-un haos. Și trebuia să se ducă să găsească o soluție. Doar că tu când ieși din locul safe, există riscul să întâlnești soluția sau să nu mai fii în război, adică să dai de dușmani. În același timp, tu te întorci, tu nu știi dacă ne găsești, că poate a venit altcineva peste noi, că tu nu mai ești. Era exact ca și cum ea ar fi fost o leoaică care se ducea să vâneze, pentru că acești lei mici trebuie și ei să pape, dar tu îi lași acolo singuri, da? Și te duci să vânezi, dar prădătorii trebuie să ai și forță să vânezi, trebuie să te și întorci, da? Și tu să fii safe, că na, nu se știe. Și uite așa, țin minte, eram micuță, s-a întâmplat asta în 99, da? Eram micuță și în privirea ei am văzut ceea ce... Deci n-am văzut privirea aia de sfârșitul lumii, n-am văzut o femeie abătută de soartă, când toată situația poate justifica ca ea să fie avut o astfel de reacție. Nu. Mama mea în momentul acela a avut o privire până nu mai suntem, luptăm, știi, adică privirea ei era atât de... Asta este situația. Fiecare dintre noi trebuie să facă ce poate mai bine ca să rămână în viață. Eu trebuie să-mi fac rolul și să găsesc o soluție și în cazul în care ceva se întâmplă, până eu mă întorc, voi luptați pentru viață până nu mai există posibilitate. Dar eu am simțit asta în privirea ei ca o furie, ca un spirit care, indiferent de frică, curajul câștigă. Curajul e peste frică, știi? Dorința de a găsi soluția este peste frică. Frica adică pericolul e real, dar frica e o alegere. Asta a spus-o într-un film Will Smith, by the way, și mi s-a părut foarte real. Pericolul e real. E real. Într-un război, riscul să nu mai fii sau să fii omorât sau să mori sau whatever există. Dar să-ți fie frică și să lași frica să te tetanizeze ca să nu mai gândești și să găsești soluții, asta e o alegere. Aici e diferența. Și țin minte că ea a plecat și știu că am rămas eu cu fratele meu și știu că el, cred că a început să plângă sau ceva. Și i-am transmisese atâta putere prin alegerea ei că eu i-am spus: Armel, în cazul în care are să pice o bombă aici sau orice se întâmple, eu mi-aș dori ca ultimele momente să fie amuzante. Știu că i-am spus asta. Eram mică și știu că i-am spus: eu ultimele momente vreau să fiu bine. Până nu mai sunt, vreau să facem altceva, nu să stăm să plângem. Adică, asta e situația oricum și nu e doar situația noastră. E situația tuturor oamenilor care sunt în țara asta. Nu sunt doar noi. Este un egoism să te plângi pe soarta ta când nici măcar nu ești singurul care o trăiește. Toată lumea o trăiește. Da? Deci, există oameni care în momentul ăla se reinventează. Coco Chanel e una dintre ele, că tot vorbim de femei. Adică oamenii au continuat să lucreze, să găsească soluții, să gândească și în momente critice. Și pentru mine sunt femei care au continuat să aibă curaj, să aibă încredere, să aibă încredere în forțele proprii și în momente de genul acesta unde încercarea adică te încearcă viața, că așa e ușor să zici că sunt puternică. Știi ce zic? Puterea se iese la iveală, nu știu dacă e cuvântul potrivit, într-un moment critic și de dificultate. Atunci ți se desenează personalitatea. Știi ce vreau să zic? Eu atunci am înțeles cine este ea. Pentru că ea putea să zică: nu, stăm aici toți împreună, poate vine cineva după noi sau poate nu. Ea a luat o decizie, s-a uitat la noi și eu am putut să simt în privirea ei multă dragoste și
Bineînțeles că exista și o tristețe și sentimentul că poate nu o să-i mai găsesc aici, poate mi se întâmplă ceva, dar doza era mult mai mică. Curajul de a găsi soluția era mult mai mare și încrederea în ea era mult mai mare decât acea frică. Și cred că dacă tot trebuie să răspund la întrebarea ce înseamnă pentru mine o femeie puternică sau să fiu o femeie puternică, este ca în momentele în care viața te încearcă, oricât de dezechilibrată ești în momentele alea, să știi că nu durează o veșnicie, este un test, tu poți să-l pici sau să iei testul, da? Care e în fața ta. Dar dacă tu te lași dusă de aceste gânduri negative și de aceste emoții și te lași așa dusă de val, te lași dus, s-ar putea să ratezi testul de cum percepi situația. Știi ce vreau să zic? Wow, da. Că de multe ori poate să fie o încercare extrem de grea, nu zic nu. Dar felul în care tu reacționezi și puterea pe care o ai într-o situație de genul ăsta spune cine ești, de fapt. Și eu, pentru mine, să-ți lași copilul să ai încredere că oricum cineva trebuie să ia o decizie, ei trebuie să rămână aici, că doar nu o să-i trimiți pe ei să caute de mâncare, tu te duci, ai încredere că o să fie bine pentru că intenția ta este de fapt să găsești o soluție. Dacă așa a fost scris să nu mai fii și să se întâmple să-i întâlnească un străin sau să fie o nenorocire, noi nu avem cum să le evităm. Tot ce putem să facem este ca până să se întâmple asta să dăm cei mai buni. Și eu asta am simțit în privirea ei. Și din momentul ăla am avut, cred că de-aia respect foarte mult femeile și, cum să zic, pentru mine femeile sunt foarte puternice tocmai prin această vulnerabilitate și această dragoste pe care ele cum să zic, nu păstrează. Le conțin. Da, ele conțin de foarte multe ori, ca să nici nu deranjeze, pentru că, uite, noi trebuie să lăsăm bărbatul să strălucească, asta nu este o problemă, dar de aia se spune că un bărbat care ajunge foarte departe, de foarte multe ori, este și o femeie în spate care își face foarte bine treaba și este un partener solid. Despre asta e vorba. Trebuie să fii solid în momentul în care apar aceste încercări și asta pentru mine reprezintă de fapt puterea și nu vorbesc aici de puterea de independență, ci vorbesc de efectiv să faci față încercărilor de orice fel când vin către tine. Șere, a fost... nici nu mai am cuvinte, adică... Eu sunt ce mi-ai împărtășit acum, nu știu, e într-adevăr cu dedicație pentru fiecare femeie din noi, pentru fiecare prietenă, pentru fiecare cunoștință, pentru fiecare femeie care la un moment dat e încercată și nu există în viață să nu fii. Puterea atunci este la ideală, pentru că vorbim de copii, pentru o mamă, ea era mamă în momentul ăla, ea lăsa ce are ea mai important la voia sorții și totuși a avut încredere că asta era decizia cea mai bună, pentru că totuși nu puteam să ne ținem în brațe și să murim de foame până efectiv murim de foame și nu de bombe, știi? Și uite că în general când iei o decizie de genul ăsta ești și susținut, mi se spune. Ea a avut norocul să întâlnească un soldat francez care tocmai încerca să prindă străini, pentru că eu din România, născută în România, am mama româncă și toți din soldații francezi și ambasada Franței încercau să îi găsească și să îi pună deoparte și să trimită în zone mult mai în siguranță, da? Și ea a avut norocul să întâlnească un francez, erau mai mulți francezi de fapt, care i-au dat, cum se zice asta, care se dă soldaților de zi, au aia de zi, rațiunea. În timp ce sunt în război, a putut să... I-a dat mâncarea lui. Okay. Și mama a zis că nu, ea de fapt caută o soluție pentru copiii ei care i-a lăsat în altă parte și uite așa oamenii au venit, și totul s-a terminat bine. Și am avut de 2 ori un moment de genul ăsta. A mai fost un moment în care dușmanii au bătut la ușă tot așa unde fugeam și toți adulții au rămas undeva în sufragerie și ne-au ascuns pe noi copiii jos. Mama era și adult
Și din nou când ne-a luat în brațe am simțit acel moment în care nu știa dacă ne mai vede, că ăștia care bat la ușă pot să vă împuște, nu? Dar din nou nu-și dorea ca ultima expresie pe care o avem despre ea să fie una cu ea plânsă. Să o ținem minte că da, e tristă că pleacă și a arătat dragostea și durerea, dar își dorea de fapt poate să ne rămână în minte că viața e frumoasă și ca noi să rămânem cu asta, atunci persoana cea mai apropiată de ei, adică ea, trebuia să plece pe lângă acea durere, să zică măcar am trăit până acum, măcar am făcut asta, măcar, adică se vor termina la un moment dat, nu suntem eterni, cum se zice, eternel aici pe pământ. Dar ce contează este ce facem în această călătorie, cum îi impactăm pe ceilalți în mai bine. Asta mi-a plăcut. Ieri am fost la un concert unde s-au arătat femeile care au realizat lucruri în viață și mă gândeam cât de frumos ca tu să nu mai fii, dar tu trăiești în continuare prin ceea ce ai lăsat pe pământ. Și asta este o formă de putere. Pe final vrem să vă urăm la mulți ani și o lună superbă, o primăvară așa cum vi-o doriți. Exact. Fiți puternice, fiți voi autentice și nu lăsați pe nimeni să vă scoată din chitesența voastră. Da. Bye!